Ați văzut titlul și băieți, nu-i clickbait. Pentru că chiar era să-mi iau bătaie în urma unui prank făcut de Fuzzy. O să-ți întorc eu odată, dar trebuie să fiu un pic mai relevant. E că greu. Acum nu prea aș vrea să-ți întorc, sincer. Nu uitați să vă abonați, băieți, canalului, pentru că o să urmeze o nebunie. De, nu ești gata, veri. Băi, eu am dezvoltat o ură. Am dezvoltat o ură mare față de el pentru ce mi s-a întâmplat în ziua aia. Deci abonați-vă cu clopoțele neapărat și dați un follow pe Instagram dacă vreți să vă ținem la curent cu viețile noastre când punem ceva pe cameră. Apăsați butonul de like la clipul ăsta și hai să intrăm direct în pâine. Înainte să vă arăt cum era să-mi iau bătaie, hai să vă pun puțin în temă. În toată ecuația asta, e o fată, ok? Am ieșit la un date cu ea și am anunțat că are un fost nebun și ghiciți ce? Fix în ziua aia a venit fostul nebun. Cam așa arată primul cadru. Nu vreau să mai vorbesc mult, like, abonați-vă, follow, hai să ne uităm la clip. Păi, eu cu tine vorbesc. Cereți iertare. Îmi cer scuze. Bă, când a băgat mâna în mine aici, rău, rău. Bă, da, zi-mă, deci în spatele la toată mânăria asta eram eu. Eu vorbisem cu fata să vorbească cu el. Eu i-am venit să-i zică că am fost nebun. Eu i-am zis că... Pe ecran. Da. Eu i-am zis tot la fata, e nebun tot. Încât atunci când Robi se vede cu ea și apare fostul nebun, el să facă știu legătura... la ce să mă aștept. Bă, cum o să nu fie frică? De lui uite-te la el. Păr făcut, tatuaje, borseta, brățări, borseta. Băi, vere, de borseta aia mi-era cel mai frică, că nu știam ce are în ea, sincer. Fiți atenți, astăzi o să-i facem o farsă lui Robinet. Care e planul? În ultimul clip ați văzut o fată la spălătorie. Robi a vorbit cu fata aia până mesaje timp de 3 săptămâni. Urmează să vină la restaurantul ăsta să se vadă cu ea. E prima oară când vezi astea. Da. În timpul mesajelor, Antonia, ai citit despre mesajul lui Psych. Noi când am ieșit, mi-a zis că nu se simte bine. Am zis, ok, văd eu ce fac. Dar tot stătea pe telefon și i-am dat mesajul lui Psych să știu ce face, că poate face cumva și vine și mai ia. Și nu mă simțeam confortabil, pentru că ea tot stătea pe telefon. Mi-a zis că vorbește cu maică-sa, că s-a certat cu maică-sa, că nu știu ce. De fapt, ea se simțea super bine. Doar că asta era scuza în cazul în care nu filmăm să plece acasă. Când i-a zis că are un fost iubit, da? Antonia o cheamă pe fata. El o să apară la masă la ei și o să înceapă să-ți ia de robinet. N-are de unde să știe că nu el e fost. El o să creadă că ăsta e fostul iubit, ați înțeles? Eu sunt agresorul și acum să vedem cum reacționează robinet la ce se întâmplă. În 3 mai nu m-am și împrietenit cu agresorul, asta a fost la mine în apartament. Tei mi-a zis Antonia că e cu robinet. Nu știu de unde știe unde stau, sincer. Trebuie să ajungă, avem cameră pusă în restaurant, avem perspectivă direct pe ei. Agresorul trebuie să-și facă treaba. Unde sunteți? Uite, eu vorbesc cu ea pe telefon. Cât mai aveți 3 minute, mod avion să-și dea telefon să nu cumva se închide înregistrarea. Într-un minut ar trebui să ajungă. Așa mi-a zis Antonia. Claus, cum o să abordezi? Prima fază o să mai iau de ea și după aceea o să mai iau de el. De ce umblă cu gagica mea? I-am trimis filmarea Antoniei exact cum să intre în restaurant. Uite masa unde s-a întâmplat faptul. Am ajuns, sunt aici. Băi, nu fac clipul ăsta că vreau să pară că mi-au apărarea sau că aș fi acționat altfel. Nu, așa am acționat, că așa am simțit să acționez. Nu sunt vreun coco și să zic că m-aș fi luat la bătaie cu el sau ceva, că nu sunt eu așa. Nu sunt aici. E exact. Stai exact cu spatele. Aici face, dă să-ți fac o poză să-i trimit lui mama. A făcut poza și după aia a întors telefonul, dar eu n-am citit să văd mesajele sau să văd numele contactului. Oricum, numele contactului Ioana n-am poză pe WhatsApp. Adică oricum, bă, n-ai cum. Nu ai pus. Hai, lips, las. Dacă se întoarce, ne vede. Plan elaborat, făcut de 2 sau 3 luni. Mama, n-am explicat ce-s tot planul videoclip. Bă, dacă vedeți plan, îl convinge greu. Au ieșit, am vorbit, bă, dar, deci fiți atenți voi, ca să înțelegeți cât de creier pot să fiu. Eu i-am spus ei să-i spună lui prin mesaje faptul că ea a avut un iubit nebun. Robi a crezut-o pentru că a venit la mine și mi-a zis, bă, ea s-ar putea să aibă pe cineva. Asta s-a întâmplat după, nu știu, 2 săptămâni după ce am vorbit. Și am zis, bă, mi-a zis că are un fost dubios. Eu am zis toate astea, să le zic că zi lui Robi că ai un fost dubios. Pac, a apărut un fost dubios la masă, știa Robi cine e, că e nebun. Vene, dar de prima secundă când l-am văzut că intră pe ușă, eu, efectiv, o să vedeți în clip că eu stăteam așa la un moment dat, bă, nu știu ce făceam, vene, dar eram așa cu mâna pe sus. Nu știu ce voiam să fac. Mi-am dat seama 100% că la noi vine. Ia, aici, să-ți iau lămâna aia sus. Din capul de picioare. De o lună de când ești bine îmbrăcat. Da, o să întâlnească ei doi. Sai, zi tu, merită? Tot, tot. Ce urât ești. Am dat mesajul lui Robi, că-s pe acasă. Deci fiți atenți. Ce înseamnă prieteni ăștia aici, nebun, prieteni falci. Robi e undeva pe acolo. Hai să vedem dacă l-a luat agresorul. Intră Claus, intră Claus. Ce faci? Uitați-vă la poziția lui Robi. Ce faci? Iar da. Aici m-am pus și eu. Ai auzit? Da. Ai auzit? Vreți vorbim? Mamă, ce tare l-a luat. Ca un mielușel, vere. M-am aprins cu garda jos, ești prost. Rău. Aseară ai fost la mine. Ai fost la mine aseară? Vere, când am auzit asta cu ai fost la mine aseară și acum... Acum ai ieșit cu mine, ia un tomă. Urât. Vere, aici chiar nu mai avem pic de interes în ea, ești prost. Direct voiam să plec. Nu
puteai. Ne bate. Era levelul 100 boss nu mafia. Era da, era levelul lui Cruc. Ce mai faci? Un joc unul de altul bine. Ne bate în joc unul de altul? Ei spus că ai fost la mine seara. Eram super trist, vere. Nu mi-a spus, nu mi-a spus. Ce se întâmplă? Chiar nu mi-a spus. Îți bagi joc, odată mă vrei, odată nu mă vrei, că nu înțeleg. Bă, dar după ce l-am cunoscut, cum e așa dubios să-l văd da, așa, da, vere, da, la tine în bucătărie. Să-ți dai seama că noi așa ne-am cunoscut. Bă, tu cine p*** ești? Da, l-a luat și... Care Robi? Care Robi? Te-a luat maul la cine? Faza asta? Cine e Robinet? Eu n-am auzit. Robinet? Da. Da. E un bă c***o Robinet. Aici m-am supărat rău. Ce stai, mă? Ce stai? Ce stai? Adică, cum? Bă, să mă înjure așa rău. Eu doar voiam să nu se panicheze Antonia. Voiam să nu-mi iau bătaie. Și am zis că cel mai ok ar fi să gestionez asta prin să-l las pe ăsta să vorbească cu mine, gen cum vrea. Asta am făcut. Era mielul lui. Vedeți, mai în față. Uite-și pe Antonia. Mamă, Antonia, mă rog, te-a luat. Ia uite-i mă ăștia, stăteau de la geam, vere, și uitau la mine. Bă, cele mai tari plombe. E numărul 1. Mă cunoști? Înainte să te bagi cu o femeie. Înainte să te bagi cu o femeie. Calmează. Taci din gură, pă. De-aia slabă. Urât i-a zis. Urât i-a zis. Păi, am întrebat în mașină. Poate să zic așa? Zice, da. Oricum e doar o regie. Înainte să te bagi cu o femeie. Te interesezi tu ce are lângă ea, ce n-are. Ia uite ce râdea ea. Ești chiar bulangiu? Ca că Robi se uita doar la el. Băi, vere, mă uitam doar la el pentru că, credeți-mă, dacă vă uitați și voi la el, o să vedeți că-i tremura ochii. Eu am zis că e nebun, pentru că mi-a povestit și Antonia că e un bombardier agresiv nebun, de-astea. Și mă uitam la el, vere, tremura ochii și mă așteptam oricând să pleci o dreaptă. Bă, vorbește. Nu voiam să vorbesc. Dacă puteam, eu nu stăteam acolo, tăceam, mă uitam la ei. Era doar să mă ridic dar să zic. Dar nu-ți mai găseai cuvintele, nu? Bă, nu știam ce să zic, că nu voiam să le enervez mai rău, sincer. Chiar dacă era nervos. Eu 100% n-am vrut să mă ridic pentru că eram în pizzerie. Știam că e cât de cât safe, dar am văzut, bă, vere, nimeni nu sărea în ajutor, ești prost. Kellnerul vine, ne aduce băuturile. Dar nu l-ar da pe ăsta afară sau n-ar suna la poliție, bă, urât. Dar, de fapt, asta a fost vorbită de el. Am vorbit cu toți angajații, toți clienții, bă, vedeți, o să se filmeze un prank, nu vă băgați. Dar ce era în sufletul lui Robi? Băi, la un moment dat zice Antonia, sunt poliția. Ce astem? Sună poliția. Nu vezi cine e la masă, să omor ăsta pe amândoi. Mâna în el, băga mâna în el. Ai văzut? Bă, chiar așa urât? Ce băga mâna în față? Chiar așa, băga mâna în față. Bata, mai lasă. Ia, se vede? Bă, n-ai pus partea că mi-a băgat mâna în față, ești prost? Poate, aia mă, mai e până acolo. Ah, ok. Mai românește, te-ai interesat? Nu. Tu tăci din gură. Dacă vrei pleci. Bă, s-a ridicat de vreo 3 ori până ți-a dat. Nu mi se pare, bă. Eu când o să întreb pe o fată următoarea dată, nu întreb de foștii ei. Dar nu întreabă nimeni, mă. Păi nimeni nu întreabă, da. Bă, tu nici nu puteai, nici n-aveai. Mereu mă gândeam că e nebun. Nici nu puteai să zici lui, dar ce mă, tu întrebi că el a zis că el întreabă, el se interesa. Nu puteai, n-aveai. Da, un dubios. Cine e Robinet? Spune-mi cine e Robinet. Un youtuber. Un youtuber? Să-mi fac tot YouTube-ul tău. Aici omul meu a greșit omul meu aici. I-a zis Robinet. N-avea de unde să știe că îl cheamă Robinet pe YouTube. Dar Robin... Da, da. Eu în gândul meu eram, bă, fostul Antonie mi-a zis că e nebun. 100% m-a stocărit. Da. Ca idee. De cagat. Eu deja mă visam... Eu nu știam cum să plec din pizzeria asta, vere. Eu am zis, sunam la poliție direct, escortă până acasă. Îmi fac poliția. Ca să înțeleg. Bă, știi, da? Când în tot restaurantul sunt oameni și noi am vorbit cu ei dinainte să n-aibă nicio reacție. Bă, eu zic să intrăm, gata, lasă. Nu mai lasă. Să mai întâmple ceva. Nimeni n-a avut nicio reacție. Bă, vorbești sau nu vorbești? Bă, vorbești cursiv cu mine sau nu vorbești? Sigur, am ieșit la mult. Ai ieșit la mult. Și ce cred că te dezarmă, mă? Absolut nimic. Cum nimic? Bă, tu pe unui jegos vrei m-a dezarmat. Și ce urma se întâmplă? Ai întrebat-o și tu la cine a fost aseară? Cu cine a avut de-a face, cum s-a întâmplat lucrurile cu ea, ce e în urma ei, ce e în istorie cu ei, pâșmiu. Nu. Eu când mă dau la o femeie, îmi întreb, tu ai gagic, caman, bărbat, ce, de ce să țin cont? De sfatul tău. De sfatul meu? Da, pentru că n-am făcut asta până acum. N-ai făcut asta până acum? N-am. O să țin cont de sfatul tău. Prost sfat, nu o să țin cont de sfatul tău. Bă, tu ai impresia că eu vorbesc la mișto cu tine? Bă, repet, eu nu vreau să mă dau zmeu sau să mă scoge din situația asta în care am fost laș. N-am cum să mă scot. Asta a fost și așa rămâne. Da, bă, lașitatea apar un pic mai încolo. Până acum e mizilic. Da, până acum e light. Dar nici nu te-au luat mișto. Băi, trebuie să vorbim la mișto. Nici nu te-au luat mișto. Ha? Nici nu te-au luat mișto. Păi asta e interesant. Cum nu?
eu întreb, iar îi venea să râd. Bă, deci, ia tot Antonia... clipul ar fi râs, mă, tot clipul ar fi râs, gen. Fiți atenți, sunt 100% sincer. La un moment dat îl vedeam pe el că se mă uita în spate și mi-a dat și Antonia niște semne că s-ar putea să fie un prank. Și mă gândeam un pic că poate să fie un prank. Puteam să mă ridic și să fiu zmeu să mă iau de el înapoi sau să fac orice altceva, dar nu sunt de acord cu agresivitatea. Ăsta e cuvântul. Doi la mână, erau semne prea mici să risc eu să fac asta, că dacă nu era un prank, nu vreau să continui. Imaginați-vă voi ce să... Se desfăcea fermoarul de la borțetuța aia și cine știe ce ieșea de acolo. Vrei să mă cunoști? Nu. Nu vrei să mă cunoști? Chiar nu voiam să-l cunosc. Și atunci de ce ești cu femei care nu le cunoști afară? Păi eu cu tine vorbesc. Ma. Ce ai zis aici? Aici ai zis, ma. Bă, da. Ce mai e de la aici la... Da. Bă, tu știi că m-a apăsat tare? Că eu când m-a apăsat așa, eu făceam așa, gen, să nu mă împingă. Dar tu m-am împins. Bă, mi-a dat o palmă, mi-a dat o palmă. S-a mort. Mi ți-a zis care e boală? Robi, ne pare rău. Aici chiar m-a jurat așa random. Era liniște și nu știa ce să mai zic omul meu și a zis: păi chiar nu știa că nici tu nu-i răspundeai. Păi dar nu voiam să-i răspundere, nu voiam să-i dau curs deloc la conversație. Eu doar voiam să plec. Oricum după faza asta, gen, dacă era un caz real, nu mai vorbeam nici cu ea, nici cu el. Nu mai făceam nimic. El chiar nu știa cum să-l mai provoace. Ce să-i zică, să răspundă înapoi, să apar. Nu mai știa ce să mai zic. A zis: bă, în jur, mă, până la urmă poate îmi zice, mă, ceva. Să facem content, că na, filmăm. Vreau să știu de la voi dacă am acționat bine, ce ați fi făcut voi în locul meu sau dacă am fost prea laș. Eu cred că am fost prea laș, dar uite că acum că sunt în viață aici alături de voi, fac clipul ăsta, deci, okay. Așa că e ok, am acționat bine. Mi-am și cerut scuze, o să vedeți. Ai mare noroc, nu știi. Pentru nimic. Dacă nu te călcam... Pe bune că pentru nimic. Băieți, dacă vă certați vreodată cu cineva, sunați-mă pe mine, pe telefon, pe Instagram, găsiți voi contactul meu și puneți-mă pe mine să-mi cer scuze, că mă pricep. O să vedeți. Tremur de nervi, eu urmăresc pe ea de ieri, mi-a dat lăsat. Când mi-a zis asta abiar, mi s-au înmulțit gândurile că e un nebun. Aici că nu mai sunt împreună, nu am pe nimeni. Acum văd că și ea e la... S-a băgat? Și tu te-ai băgat? Nici eu întreb. Nu știam. Bă, tu, bă, eu nu te cred cu nimeni. Eu uite-l, vere, vine și ne aduce cocktail. Nu știa iar, dacă să vină sau nu, i-a făcut Antonia semn că hai, vină. Da, măi, vine și ne aduce ai cocktail, dar... peste mine? Ăsta era peste mine, vere, la masă. Băi, cu tine vorbesc, că ai trecut sau nu peste mine? Nu știu. Ce nu știi? Nu mi-ai spus cum te cheamă. Nu te-a spus? Ce? Da, chiar te-am spus după tine cum te cheamă pe mine. Bine, gata, hai, stop. Când a zis Antonia, bine, gata, hai, stop, eu deja mă gândeam un pic, că e prank și mă așteptam să intri. Cum adică stop? Ai văzut ce am făcut? Ai văzut unde mi-a răsat chelnerul paharul? A, și l-ai mutat. Că dacă, ca să nu-l ia, să-mi dea bucată cu el, fără mișto. Da. La asta te-ai gândit? Da. De vă gândiți, ce-i prank-ul ăsta complex așa? Bă, eu l-am avertizat pe Robi de mult, bă, eu o stear pe tine. Și Robi, nu, n-ai cum. La un moment dat am avut o discuție. Dacă vine cineva la el pe stradă și se ia de el, el a zis că se prinde, că nu-i se întâmplă așa ceva în fiecare zi. Și am zis, bă, n-am cum să fac. Să găsești ceva, să-l iau pe neașteptate. Am vorbit cu fata, am vorbit cu el. Să se întâmple în așa fel încât el să nu se aștepte, frate. N-avea, nu s-a așteptat. Asta era ideea. Eu l-am avertizat de mult, de-aia a trebuit să mă complic. Știți care e faza mai nasă? Și de ce sunt eu mai prost? Eu i-am zis să-i facă un prank de genul psych, da. Și mi l-a făcut mie, da. Nu, n-a prins-o. Bă, tu mă crezi pe mine un băiat foarte inteligent? Am dat dovadă că nu sunt, ți-am dat dovadă că sunt mielușel. Am fost crescut prea bine, mult prea educat. Ce se întâmplă dacă... Sunt un om prea bun pentru lumea asta, abonați-vă, dați like. Arunc sucul ăsta pe tine. Hai că l-a aruncat. Bă, dar ce l-am... Ai zis că sună și la poliție și n-a sunat niciodată. Mars, mă, Ijen, bun la casă. Cum crezi că o să te ajute pe tine acum? Și nu cred că poate, mă, să și Antonia joacă bine. Eu de afară n-auzeam la tine, dar vedeam pe el ridicat, l-am auzit pe Kenji că a băgat mâna. Ia uite-l aici. Mamă, aici m-a chemat afară, fii atent, stai. Nu vă mai întreb, nu mai întreb, pentru că știm că e enervant. Vino afară, tăi. Ce vrei să facem afară? Ce să facem? Da. Să afli cum mă cheamă. Vrei să afli cum mă cheamă sau nu? Nu vrei să afli cum mă cheamă? Mai faci treburi de genul? Nu. Mai faci treburi de genul în viață? Da. Aici am întins mai ai scuze. Dar n-a fost un scuze, a fost un scuze. Că acolo am zis parcă prea tupezi. Mâna cu mine, n-ai cum să te știi cu mine. N-am eu mă cum să dau mâna cu el. Scuze. Cereți iertare. Îmi cer scuze. Ma, cereți iertare. Îmi cer iertare. Ma. Știi că treburile nu se rezolvă. Bă, vere, mi-am cerut scuze, am zis scuze, îmi cer scuze. Îmi cer iertare. Că trebuie, nu rămân așa. Aici ești în ăsta privat, dar afară e domeniul public. Mă bătea de bun, nu înțelegeam nimic. Bă, nu vă bateți. Eu îl văd doar pe jumătate când cer iertare. Mai faci treburi de genul în viața ta?
Uite cum stăm noi. Noi am vorbit cu Antonia să-l lase pe Robi fix pe scaunul. Uite. Dar n-am vrut să-i dau pe la mod. Noi uităm la ele. Nu puneam pe aia prin celebrele acolo. Nici nu spuneai că n-ai greșit. Păi da, nu voiam. Eu voiam doar să plece. Stai în zvere. Eu credeam că e nebun. Aici chiar părea că plânge. Uite-te la ea. Da, da, da. Aici chiar am crezut că plânge. Aici m-am uitat la ea și credeam că plânge, vere. Aici m-a păcălit. Deci chiar nu vreau să fac acum o scenă. Vrei să faci o scenă? Gata. Păi cum? Tu îți bagi joc de mine. Mă faci să mă bat cu lumea pe stradă. I-ai spus cine sunt? Oprește-te. I-ai spus cine sunt? Da, i-am spus cine ești. I-ai spus? Da. Ți-a spus, mă, cine sunt? Și de ce ai ieșit cu ea afară? Bă, băieți, nu fiți mai așa. Nu mai fiți așa. Aici nu mai aveai cuvinte. Chiar n-aveam. Ce să-i zic? Prietenii, frate. Te băieți, bă, nu știam că tu ești. Am auzit eu de ceva, dar nu știam că tu ești. Nu, mă, vere, bă, dacă nu mai sunteți cu o fată, lăsați-o că poți să găsiți altceva. Că ce? Nu fiți ca băiatul ăsta. Că ce? Bă, dăm răspunsuri, dăm răspunsuri, vorbește. S-a ridicat ea, okay. Bă, acolo pe masă era ceva, niște suporturi de pahare, ținute într-un recipient, într-o chestie. Unde ai vorbit? Și la un moment dat, gen, eu mă uitam să nu ia chestii de pe masă, mă uitam doar la el. E femeie, poate pune botul la mașina. Dacă o să schimb privirea, și la un moment dat se juca cu aia. Care prieten? Care prieten? Cine îți spazi? Cine? E o cunoștință de-a mea. O cunoștință de-a ta? Am filmat un clip, n-am bipuit și și poate nici pe toate clipurile tale și pe tot YouTube-ul tău. Nu mă interesează cine ești, ca să înțelegi. Aici, nu rămâne așa. Aici a fost, nu mă interesează cine ești, zic eu. Ok. Nu rămâne așa. Gata. Eu aici nu pot să fac nimic. Dincolo de ușe e teren liber. E domeniul public. Dincolo de ușe e domeniul public. Aici e domeniul privat. Nu vreau să întreb cu tine. Păi, ai avut... Bă, măcar eram tuns. Și aveam și handurac frumos. Indirect. Bă, ai avut asta. Indirect. Hai mă să intrăm, gata, să pierdeți tot. Nu am știut asta. Am văzut-o care, ai reșit. Wow. Ce-ai limitit? Da, rău. Atunci da. Bă, să-mi întorc, nu rămâne așa.